Un film despre un arhitect care și-a dedicat întreaga viață, alături de colegii săi de generație, remodelării Bucureștilor, devine implicit un film despre istoria contemporană a orașului. Acest cartier elegant de vile, care se întinde între actualul bulevard al Primăverii și Parcul Bordei, dorit, invidiat, licitat și supralicitat astăzi de mult, a fost construit după proiectele profesorului Octav Doicescu în 1939. Era pe atunci o zonă de locuințe ieftine, cumpărate pe credit, destinate salariaților societății de gaz și electricitate, ridicate la inițiativa directorului acesteia, Nicolae Caramfil. Arhitectul însuși și-a construit aici locuința personală, o vilă elegantă cu parter și etaj, cu atmosferă de inspirație italiană, în care a trăit până la sfârșitul vieții. Casele din cartier sunt mai puțin pretențioase decât ar părea la prima vedere. Vilișoare mici cu grădini amplasate într-un spațiu în permanentă simbioză cu natura înconjurătoare. Fațadele amintesc de arhitectura populară tradițională sau de culele din Oltenia. În proiectul inițial, această zonă de locuințe urma să se întindă dincolo de lacuri spre Otopeni, dar intrarea României în război în 1941 a întrerupt lucrările. Cartierul, numit atunci Bordei Gianu, nu era foarte solicitat. Era considerat periferic, bariera orașului fiind la actuala piață aviatorilor. Rotipendada bogată a capitalei locuia pe bulevardul Dacia, în Cotroceni, sau cel mai departe de centru, pe șoseaua Chiselescu. Printre intelectualii marcanți ai epocii care au optat pentru cartierul nou din zona lacurilor, a fost profesorul Dimitrie Gusti, prieten și colaborator al arhitectului. Pentru el, Octav Doicescu a gândit o vilă de dimensiuni mai mari, una dintre puținele unde nu a respectat proiectele tip făcute pentru întreaga zonă. Un colț de București din anii dinainte de război, al cărui autor scria într-o broșură publicată în acea perioadă, împreună cu prietenii săi Marcel Iancu și Horia Creangă. Construcția unei case sau orice element plastic exterior creează atmosfera orașului. Cum această atmosferă are o răsfrângere psihologică asupra oamenilor strânși în cetate și determină un fel de destin al conviețuirii, trebuie să existe o răspundere și un control. Răspunderea să o aibă autoritatea orânduitoare și artistul, iar controlul cetățeanul. Astăzi, în furia constructivă a sfârșitului de secol, este mai dificil de spus cât mai poate fi păstrat echilibrul dintre opțiunile autorității, cele ale artistului și cele ale cetățeanului, dar aceasta este desigur o altă poveste. În viața unui creator, biografia stă de cele mai multe ori sub semnul operei. Pentru arhitectul Octav Doicescu, vom începe cu câteva repere genealogice care mi se par interesante. Descindea dintr-o veche familie de boieri munteni, aceea a spătarului Colțea Doicescu, titorul primei biserici care îi purta numele, înlocuită cu cea ridicată la jumătatea secolului al XVIII-lea de spătarul Mihai Cantacuzini. Doiceștii și Cantacuzini s-au aflat atunci într-un conflict pentru terenul aflat vis-a-vis de Palatul Șuchi, ridicat la începutul veacului următor. Locul aparținea primilor, dar a fost în cele din urmă câștigat de familia Cantacuzini. Numele lui însă s-a păstrat și poate mulți își mai pun și astăzi întrebarea de ce biserica și primul spital din București se cheamă Colțe. Viitorul arhitect și profesor s-a născut în 1902 la Brăila, tatăl său fiind de meserie constructor, ceea ce i-a deschis vocația spre această profesie, impunându-i în același timp dese deplasări în țară cu întreaga familie.
În 1922, Octav Doicescu s-a înscris ca student la Școala Superioară de Arhitectură din București, unde predau, printre alții, Petre Antonescu, Statie Ciortan și Constantin Iosu. Paralel cu studiile de arhitectură, a frecventat Academia Liberă de Arte Frumoase și Cercul de Artă Contemporană, unde conferenția arhitectul, pictorul și esteticianul Marcel Iancu, de care avea să se apropie și să fie profund influențat. Octav Doicescu făcea parte din primele generații care învățau arhitectura acasă. Predecesorii o făcuseră, în cea mai mare parte, la Academia de Arte Frumoase din capitala Franței, de unde veniseră la începutul secolului cu idei indiscutabil înnoitoare și rezistente în timp. Bucureștiul devenise în epoca lui Carol I un mic Paris, cu un centru unde se ridicau palate elegante în stilurile cele mai diverse, de la Renaștere la baroc. Nu fără dificultăți, câțiva dintre mari arhitecți ai epocii, mai ales Ion Mincu, Grigore Ferchez și Petre Antonescu, au reușit să impună gustului public un stil care a fost numit neoromânesc, inspirat din arhitectura autohtonă, preluând-o și transformând-o însă la alte dimensiuni, fără să-i strice echilibrul și proporțiile. În anii 20, când Octav Doicescu își termina studiile, moda se schimbase. Întreaga arhitectură și artă europeană intraseră în epoca avangardei și modernismului. Așa numitul stil internațional venit de dincolo de ocean luase locul arhitecturii neoclasice și art nouveau de la începutul secolului. În noile condiții, avea oare Bucureștiul să se transforme dintr-un mic Paris într-un mic New York? Opțiunea generației de arhitecți ai perioadei interbelice, din care a făcut parte și Octav Doicescu, a fost mai echilibrată, nici una, nici alta. Capitala urma să devină în concepția lor un oraș european și național în același timp, cu un amestec de stiluri care îi era propriu. Schimbările de concepție trebuiau să fie benefice și arhitectul George Matei Cantacuzino scria în acest sens. Arhitectura modernă își caută legile la obârșia utilului, a constructivului și a ideii sociale. Ea nu este în contradicție cu râvnele arhitecturii noastre, ci deschide numai un larg registru de posibilități. Una dintre primele lucrări realizate de Octav Doicescu a fost restaurantul din Pădurea Băneasa, numit astăzi, trebuie să o recunoaștem puțin cam pompos, Casa Albă. Albă este, într-adevăr, după ce a fost îngrijit, restaurată, fără a avea însă vreo legătură cu celebra reședință a președinților americani de la Washington. Ridicat în 1930, restaurantul de la Băneasa păstrează stilul caselor țărănești din Oltenia, schimbând dimensiunile, dar menținând proporțiile arhitecturii populare. Întreaga opera lui Octav Doicescu va fi marcată de o permanentă pendulare între tradițional și modern, între un stil inspirat din cel autohton și cel internațional la modă, în ambele cazuri păstrându-se însă o măsură echilibrată. Referindu-se la vechea arhitectură românească, din care s-a inspirat în foarte multe cazuri, el avea să scrie mai târziu. Nu credem că poate exista ceva mai practic și mai sublim în tradiția culturii noastre ca legenda meșterului Manole. De fapt, el îi reprezenta pe toți arhitecții din scurgerea timpului din țara noastră, toți acei anonimi din sate, din cetăți și din târguri, cu mijloacele lor tehnice foarte reduse, de la care avem prețioase mărturii. Foarte rar întâlnim în moștenirea lăsată de ei edificii care să fie simple abilități tehnice de construcție. Ele au o ordine și un caracter, comunică o anumită semnificație și conțin o armonie similară în totalitatea lor. În aceeași perioadă, fiind angajat la Primăria Municipiului București și la Societatea de Gaz și Electricitate,
Octav Doicescu începe să lucreze la programul de includere în circuitul vieții metropolitane a zonelor Băneasa și Snagov, proiectând diverse amenajări și construcții apreciate de public. La 2 ani după restaurantul din pădurea Băneasa, arhitectul construiește o casă de odihnă pe malul lacului Snagov pentru salariații societății Gaz Electra, reînființată astăzi sub numele de Renel. Bine întreținut, micul hotel cu restaurant păstrează și acum ambianța cochetă de odinioară, fiind un exemplu de arhitectură românească interbelică modernă. Nu s-au făcut adăugiri și modificări care să-i fie alterat aspectul inițial, așa cum s-a întâmplat în foarte multe cazuri. Tot pentru societatea de gaz și electricitate, Octav Doicescu a construit în aceeași perioadă sediul central din București, aflat pe Calea Victoriei, lângă intersecția cu strada Sevastopol. Trebuie să amintim faptul că această construcție robustă în stilul anilor 30 a produs un șoc în momentul inaugurării ei, pentru simplul motiv că avea fațada zugrăvită aproape integral în roșu. Cu atât mai mult cu cât în vremea aceea modernul sediu de societate autonomă se învecina cu câteva palate în stilul renașterii franceze și barocului, astăzi demolate. Așa cum am arătat, revenirea la sursele arhitecturii românești a fost o permanență a operei lui Octav Doicescu. În anul 1934, el s-a ocupat de reamenajarea grădinii botanice din capitală, unde a construit clădirea care, în acea vreme, adăpostea un restaurant și locuințele personale. Aici, arhitectul se inspiră din stilul brâncovenesc, simplificându-l ca decorație, preluând doar elementele de puritate și echilibru și renunțând la o serie de detalii somptuoase ce puteau distrage atenția într-o ambianță în care parcul era de fapt centru de atracție. Un an mai târziu începe sub patronajul regelui Carol al II-lea amenajarea unei serii de expoziții în marile parcuri ale capitalei. Prima expoziție, Luna Bucureștilor, mai mult industrială, s-a deschis în 1935 în parcul Carol I, demolându-se cu această ocazie vechile pavilioane ale expoziției jubiliare din 1906. De atunci se păstrează în mijlocul pieței din fața parcului faimoasa fântână cu zodiac, proiectată de Octav Doicescu și decorată cu mozaicuri de Max Constantinescu. În anul următor, arhitectul începe să lucreze la amenajările pentru manifestarea similară care s-a organizat de această dată în parcul cel nou, denumit atunci Carol al II-lea, astăzi Herăstrău. Din păcate, nu s-a mai păstrat în zilele noastre decât parcul, expoziția Luna Bucureștilor din 1936, fiind reținută doar de memoria filmului fotografic. Pavilioanele realizate atunci de arhitectul Octav Doicescu, amintind de casele vechi ale orașului, erau construite provizoriu din mucava, doar pentru deliciul vizitatorilor din acel an. Cu aceeași ocazie a fost amenajat la inițiativa profesorului Dimitrie Gusti și a lui Victor Ion Popa, Muzeul Satului, rămas și astăzi ca una dintre cele mai atrăgătoare zone turistice ale capitalei și aproape un unicat în Europa. Octav Doicescu a fost unul dintre coordonatorii proiectului și în calitatea sa de atunci, ca director al lucrărilor noi din cadrul Primăriei Bucureștilor. Pentru arhitecții români din epoca interbelică, una dintre pietrele de încercare era proiectarea pavilioanelor țării noastre la expozițiile internaționale, care se organizau în marile orașe ale lumii. În aceste cazuri trebuia păstrat un echilibru obligatoriu între stilul modern, propriu unor astfel de manifestări, și arhitectura tradițională. Pentru Doicescu, cea mai importantă reușită în acest sens a fost